Salutare, dragi prieteni! Dacă sunteți cetățeni moldoveni și urmăriți acest canal, nu uitați să mergeți astăzi la vot și să votați apartenența la Europa. Am fost ieri urecheat de către o doamnă, de către o urmăritoare, pe bună dreptate, pentru că, pe lângă Maia Sandu, mai sunt și alți candidați pro-europeni, despre care, spre rușinea mea, nu știam. Așadar, votați favoritul vostru pro-european și apartenența la Uniunea Europeană. Să rămână doamna Cojocaru. Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: Statele Unite ale Americii spun dacă Coreea de Nord trimit trupe la război împotriva Ucrainei, va arăta disperarea Rusiei. Avansul rusesc de la Kursk, prezentat de către ruși, este o minciună. Vă prezint exact imagini cu manipularea rusească ordinară. Dronele ucrainene care lucrează împotriva industriei rusești de război au atacat o fabrică de explozibili în Gerginsk, Rusia. Casa Albă a spus că nu poate confirma informațiile despre implicarea trupelor nord-coreene în războiul Rusiei împotriva Ucrainei în acest moment, dar dacă astfel de date vor fi confirmate, Statele Unite se vor consulta cu aliații săi. Purtător de cuvânt al Consiliului Național de Securitate al Casei Albe, Sean Savet, într-un interviu pentru Vocea Americii, spune dacă Coreea de Nord se alătură Rusiei, SUA vor consulta aliații și partenerii săi cu privire la consecințele unui pas atât de dramatic. Savet a mai remarcat că o astfel de mișcare ar semnala, de asemenea, disperarea crescândă a Rusiei, deoarece aceasta continuă să sufere pierderi extraordinare pe câmpul de luptă în războiul său brutal împotriva Ucrainei. Da, așa este, o disperare profundă a Rusiei în căutare de carne de tun, lucru care ne arată că pierderile prezentate de către armata ucraineană sunt reale. Pierderi pe care vi le prezint zilnic, sunt subiect de controverse, pentru că multă lume mă urăște atât de mult încât unii putinei au ajuns nu doar să mă înjure, ci să mă și amenințe. Nu-mi pasă. Dacă Rusia este într-adevăr forțată să apeleze la Coreea de Nord pentru forță combatantă, este un semn de disperare, nu de putere din partea Kremlinului, se mai spune în mesajul lui Savet. Dincolo de disperarea Rusiei, trebuie să existe și o reacție promptă și de forță de sprijin a Ucrainei. Altfel, nu ne putem numi lumea liberă dacă nu sprijinim o țară care face atâtea sacrificii și eforturi pentru a deveni liberă. Și nu trebuie trimise musai trupe în Ucraina. Un agreement pentru folosirea de către Ucraina armelor cu rază lungă de acțiune pentru a-i potoli pe ruși și coreeni ar fi de ajuns. Și bineînțeles cantități suficiente pentru a le distruge agresorilor punctele esențiale. Șeful Direcției Principale de Informații, Kirilo Budanov, a declarat anterior că aproximativ 11.000 de infanteriști din Republica Coreei de Nord ar putea fi implicați în războiul din noiembrie. Serviciile secrete sud-coreene au anunțat de asemenea transferul trupelor nord-coreene în Rusia. Ziua 970 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 20 octombrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei, neprovocate asupra Ucrainei, se ridică la aproximativ 678.520 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1340 de militari, 12 tancuri, 39 de vehicule blindate de luptă și 17 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Kremlinul răspândește din nou minciuni despre Kursk, își trece propriul echipament ars drept ucrainean. Dezinformatorii ruși răspândesc în mod activ videoclipuri cu echipamente militare arse de-a lungul drumului, iar propagandiștii spun că se presupune că aparțin Ucrainei și au fost distruse în regiunea Kursk. Acest lucru nu este adevărat. Până la urmă, de fapt, videoclipul arată rămășițele
unei coloane de echipamente rusești pe care trupele ucrainene au capturat-o în 2022 în satul Mărnăi din regiunea Donetsk. La începutul videoclipului este vizibil un tank a cărui fotografie a fost publicată în octombrie 2022, iar în a 16-a secundă există o reclamă pentru hrana pentru animale de companie, nu o să-i dau numele, o vedeți aici, în ucraineană, deci nu a putut fi plasat în regiunea Kursk. Anterior, rușii au răspândit dezinformare că au reușit să distrugă 70% din echipamentul forțelor armate ale Ucrainei care a fost implicat în operațiunea Kursk și că 74% dintre ucraineni se opun acțiunilor forțelor armate ale Ucrainei în regiunea Kursk. Aceste falsuri ar trebui să-i convingă pe toți cei din jur că operațiunea Kursk a forțelor armate ale Ucrainei nu are sens și se presupune că implică pierderi uriașe pentru Ucraina, atât în ceea ce privește personalul cât și echipamentul. Dar, de fapt, încă de la început, acțiunile armatei ucrainene pe teritoriul Rusiei au avut succes, armata și-a îndeplinit toate sarcinile stabilite. În noaptea de 20 octombrie, la Gerginsk, din regiunea Nizhny Novgorod, din Federația Rusă, dronele ucrainene au atacat fabrica IM Sverdlov, care produc explozibili. Sursa: canalele rusești Telegram Shot și Astra cu referire la pozițiile localnicilor. Locuitorii raportează fum alb și explozii puternice în incinta uzinei. Potrivit martorilor oculari, primele explozii puternice au tunat pe cerul deasupra orașului în jurul orei 3:30 dimineața. În total s-au auzit aproximativ 10 explozii la intervale de câteva minute între ele. Au fost de asemenea zgomote de focuri de armă și cartușe automate. Uzina este unul dintre cei mai mari producători ruși de explozibili industriali. Fabrica a fost adăugată pe lista de sancțiuni a Ucrainei pentru sprijinirea acțiunilor care subminează sau amenință integritatea teritorială, suveranitatea și independența Ucrainei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.